Vă salut, dragi prieteni, și bine ne-am regăsit la un nou videoclip. Zăpadă! Am ieșit puțin să mă relaxez, să adun câteva trufe pentru că vin sărbătorile de iarnă. Am o grămadă de prieteni care mi-au cerut să le fac cadou cu vreo câteva. Îmi trebuie și mie să bag la congelator pentru că sezonul, gata, este pe sfârșite. După cum vedeți, este zăpadă afară, dar acest lucru nu mă împiedică să culeg vreo câteva. Sunt doar cu Vicky. Vicky, aici, tata! O să vină și ea cât de curând. Doar cu Vicky ieșit pentru că celelalte două le-am lăsat să odihnească. Uitați, chiar se pare că Vicky tot trufă. Ia să văd eu unde este. Vicky, așteaptă! Ia să mergem să vedem dacă... Lasă! Vicky! Vicky, așteaptă! Vicky! Ia să vedem ce a găsit Vicky aici. Ia, caută Vicky aici. Ia, bravo! Uite, chiar a găsit o trufă Vicky. Îi dăm recompensă. Ea n-a mai ieșit de mult la pădure și chiar am vrut să o aduc și pe ea să se relaxeze. Haideți vă arăt și cum crește în sezonul acesta mai rece, un pic mai adânc în pământ, după cum vedeți. Uitați, trufa este aici. Se pare că a rupt un pic din ea. O să folosesc o stensilă să o scot. Am o vanghină la mine, o să vă arăt imediat și ce este aceea. Fugi de aici, Vicky. Dar este lăsată puțin mai jos în locul în care mă oprisem să filmez. Ia să vedem. Chiar dacă este zăpadă afară, acest lucru nu împiedică câinele să simtă trufele. Am găsit trufe și pe un strat de zăpadă de, să spunem, o jumătate de metru. Poate dacă o să avem parte de zăpadă anul acesta, o să fac un videoclip și când găsim alt tipuri de trufe în zăpadă la adâncime, pe un strat din acela. Se pare că aceasta este destul de adâncă în pământ. Se pare că este chiar o trufă frumoasă, măricică. Ia să văd. Gata, am reușit să o scot. Oh, chiar este mare. Nu este, m-am înșelat, dar nu contează. Este o trufă de iarnă care acum este pe final de sezon. Va mai fructifica vreo 2 săptămâni și după aceea se va termina. Recompensăm câinele. Bravo, Vicky. Astupăm ca de obicei groapa și chiar vreau să vă arăt ceva interesant pe care o să-l vedeți imediat. După cum vedeți dumneavoastră, o urmă. Uitați aici o urmă. Vedeți cum arată? Și dacă luăm așa puțin pe ea, haideți să mergem din partea aceea. Deci vedeți, urma aceea merge pe acolo, face roată, trece pe aici pe lângă mine și să vedem unde duce. Tocmai a găsit Vicky o trufă, ia să vedem. Hai, Vicky, caută. Caută, tata, unde? Ele, în momentul în care cresc în zăpadă, este destul de dificil să le găsească câinele, dar câinele are un miros destul de bun. Ia să vedem dacă a găsit-o. Caută, Vicky, unde-i, tata? A găsit-o? Vrea să o mănânce, ia să vedem. Ia. Da, este una foarte mică. Este o altă specie. Tuberbrumale se numește. Ai găsit una? Ia să vedem. Nu am mai găsit. Haideți să revenim la ale noastre să vă arăt urma. Deci, după cum vedeți, o urmă care duce și pun pariu că această urmă este de urs. Deci, nenea a dormit pe undeva pe aici prin zonă. Haideți să vedem unde duce. Hai, Vicky. Ia, lăsați că Vicky se pare că a mai găsit o trufă, dacă nu mă înșel. Ia să vedem. Ia, Vicky, unde e, tata? Caută. Caută, Vicky. Hai, tata, unde e? A găsit-o și a mâncat-o. A fost mai în suprafață. Hai, Vicky. Hai, tata. Ia. Hai, tata, unde e? Haideți să revenim la urma noastră și să vedem unde duce, să vedem, să vă arăt că probabil această urmă duce unde a dormit nenea. Tocmai de aceea este foarte important în momentul în care faceți drumeții în sălbăticie, pe munte, oriunde v-ați duce dumneavoastră, să aveți un spray pentru animale sălbatice la dumneavoastră, să aveți un câine care acesta semnalizează întotdeauna prezența sălbăticiunii și mai ales să faceți gălăgie. Asta că am pierdut urma, nu știu unde s-a mai dus ea, dar se pare că văd aici în partea aceasta. Ia.
să vedem. Uitați aici aici cred că a dormit, după cum vedeți. Este bătătorită zăpada. Și aici a stat el și a dormit. Ia să vă prind un prim plan mai mare. Nu, uitați aici. Aici a dormit. Deci vedeți vatra. Uitați de jur împrejur. Aceasta este vatra. Aici a dormit nenea ursulică. S-a jucat puțin pe aici prin zonă. Pe lemnul acesta s-a scărpinat pentru că zăpada este bătătorită. S-a jucat pe acest lemn pe aici pe undeva și a plecat, așa cum am arătat, pe urma aceea și de acolo sus în masivul muntelui. Vicky deja i-a simțit mirosul, i-a semnalizat prezența, dar din fericire el nu mai este acum aici. Probabil că m-a auzit pe mine făcând gălăgie și a fugit. Haideți să mai găsim vreo 2-3 trufe și să vedem cum este căutatul acestor trufe pe timpul iernii, mai ales că afară este destul de frig, este sub vreo minus 5 grade, să spun așa, pentru că este chiar rece. Revin cu nenea ursul pentru că am mai găsit aici o chestie. Haideți să vă arăt despre ce este vorba. Și unde miroase Vicky. Hai tata, unde e Vicky? Bravo! Și aici și-a făcut culcușul și a dormit, uite, și ceva urme de lemn. Am ușcat cu dinții și a ascuțit dințișorii. O să vă arăt imediat și ce este această unealtă. Și pe aici, pe acest lemn s-a jucat. Cred că nu o să mai vin prin această zonă pentru că deja dacă îl deranjăm și teritoriul lui aici, s-ar putea să avem probleme. Da, uitați. Deci și aici a dormit băiatul, cred că aici s-a odihnit puțin și a ascuțit ghearele, după cum se vede aici. Vedeți? În această zonă. Probabil că aici au mai stat și mistrezi cândva, pentru că văd că tot acest molid are coaja ruptă și de obicei se scarpe. În sfârșit, haideți să mergem la ale noastre. Haide, Vicky! Să ne mai plimbăm puțin. Mi-am propus să merg vreo 10-15 km pe jos azi. Sunt prin munte, sunt destul de departe. Sunt într-o zonă în care nu am semnal. Sunt însoțit, bineînțeles, mai sunt cu cineva. Pleacă de acolo, Vicky! Vicky, lasă jos! Lasă jos! Lasă jos! Hai, tata, hai! Și o să ajung cât de curând la mașină. Am întâlnit și un drum destul de înzăpezit, cu multă gheață. M-am riscat cam mult azi, dar odată ce am pornit la drum, ne relaxăm. Pentru că este ultima zi de concediu a mea, mâine încep serviciu și am vrut așa să închei acest concediu într-o nuanță mult mai plăcută pentru mine și pentru sufletul meu și de aceea am vrut să vă iau și pe dumneavoastră, lasă jos, vine aici, cu mine. Vicky, hai, lasă, ce faci? Nu-i voie, haide, tata. Mă scuzați, dar mai vorbesc cu câinele din când în când și el trebuie tot timpul atenționat să nu-și facă de cap. V-am spus, e un metiș de labrador, ăștia sunt cu mirosul, tot timpul le place să miroase ceva, sunt foarte gurmanzi, mănâncă, dar sunt niște câini extrem de inteligenți. Terenul destul de accidentat. Haideți să vedem dacă găsim vreo două. Uite, Vicky chiar a găsit una. Am schimbat camera acum. Hai, unde-i tata? Unde-i Vicky? Bravo! Hai de la tata aici. Da, unde-i tata? Se dă recompensă pentru că așteaptă recompensă. Hai, unde-i Vicky? Vicky? Aici, tata, unde-i găsit? Hai, caută, tata. Caută. Hai. Unde-i fata? Unde-i fata? Dă la tata aici. Nu e? Vicky, caută aici, tata. Nu este. Păcăleală, nu contează. A primit recompensa. Măcar s-a ales cu ceva. Spuneam că vă arăt ce este această unealtă. Ia să o scăptăm puțin de zăpadă, să se vadă mai bine. Ea se numește vanghină. Este, uitați cum se vede aici, este o unealtă cu o parte tăioasă foarte mică, cu un mâner de lemn, are în jur de 80 de centimetri ca dimensiune și este o unealtă patentată de italieni, se folosește foarte mult în peninsulă
în scopul recoltării trufelor. Deci aceasta este singura unealtă omologată, dacă aș putea spune, din lume și folosită la o scară largă pentru recoltatul trufelor. Totodată este bine că ai ceva în mână, mai vine un câine de stână, mai te susții, de exemplu, cu acest colț de o rădăcină, ceva, te mai sprijini în ea, dar totodată trebuie să ai grijă să nu cazi, că este destul de ascuțite. Ele vin sub mai multe forme, au mai multe forme aici unde sunt părțile acestea metalice și sunt destul de utile. Aceste activități, în general, pe care le fac unii pentru hobby, spun eu, la fel cum fac și eu, sunt cam pus aici. Sunt destul de plăcute, dar ar trebui făcute ca o artă, ca o plăcere. Exact ca atunci când vizionezi un film bun sau citești o carte bună. Trebuie făcut o activitate de acest gen, nu știu cum să spun eu, să mă înțelegeți, o artă. Acest lucru este o artă, este o meserie, o breaslă, un hobby deosebit, pentru că tot timpul te poartă prin multe locuri sălbatice. Bineînțeles că ai și anumite riscuri, dar îți menține tonusul muscular, îți menține sănătatea. Păi, eu sunt la 1100 de metri altitudine, chiar dacă vedeți predominant fag, mai sunt și rășinoase, și la o temperatură de minus 5 grade și am mers până acum, cred că vreo 8 km pe jos. Sălbăticie totală, nu auzi decât un avion. Atâta tot. Vă dați seama că este destul de bine. Vă las în compania imaginilor în continuare și a câinelui. Sper să vă încânte acest lucru și pe parcursul filmărilor voi răspunde la câteva întrebări care mi-au fost puse pe canalul meu la celelalte clipuri despre trufe. Camera, să o vedem pe Vicky și să începem cu prima întrebare. Pot trufele să susțină traiul de zi cu zi? Răspunsul meu este nu. Chiar dacă la televizor se văd sau în mass media se văd anumite informații cum că trufele ar valora o grămadă de bani și ar costa foarte mult, nu. Vă spun că niciodată nu o să strângeți cantitățile necesare pentru vânzare, astfel încât să vă asigure un trai decent. Cu a doua întrebare foarte importantă, dacă trufele cresc în toate pădurile. Într-adevăr, ele pot să-și facă simțită prezența cam în toate pădurile și în toate habitatele, decât că unele păduri au mai multe și unele mai puține. O a treia întrebare foarte importantă, pe care la fel mi-ați adresat-o, a fost dacă aceste trufe pot fi cultivate. Da, într-adevăr pot fi cultivate. Spaniolii au o tradiție în acest sens și ei într-adevăr fac cantități pentru comercializare. Și multe altele, mai sunt câteva răspunsuri de dat pe care o să le spun pe parcurs. Hai, se pare că Vicky a mai găsit una. Hai Vicky, caută tată. Hai, unde-i tată? Unde? Dă-l aici, dă-l aici. Ia să vedem. Hai, unde-i tată? Ia. Hai, caută aici, Vicky. Ah, gata, am găsit-o. Bravo, bravo, tată. Ia să vedem. O secundă. Stai cu minte. Ia să vedem cum crește. Ia să vedem unde este. Ia să vă arăt. Ia. Uitați-vă aici este. Vedeți? Este foarte mare, ia să vedem. Este ok, ajunge 2 omletă. Este destul de bună. Recompensăm pe Vicky. Și mergem să mai găsim. Hai Vicky, unde-i tata? Hai, caută aici, tata. Hai Vicky, caută aici. Du-te, tata, du-te, du-te, du-te. Hai, du-te și caută. Caută Vicky. Hai, unde-i tata, unde? Sper că am mai găsit una. Las-o! Bravo, tata, bravo! Dă din coadă, semnalizează că am mai găsit una. Las-o, Vicky! Las-o, ia să vedem! Da. Tot mică, acum fiind sezonul rece, ciclul lor de creștere s-a cam încheiat. Dar
Sper să mai găsesc vreo câteva. Chiar dacă e atâta zăpadă și terenul acesta accidentat. Bravo, Vicky! Hai, unde-i tata? Ia, dă să vadă tata unde e. Ia, stai. Stai. Unde mai Vicky? Ia, se pare că am găsit-o, ia să vedem. Bravo, Vicky. Uitați, aici este trufa, vedeți? Bravo, Vicky. Uitați-o cum crește în pământ, lasă-o, Vicky. Bravo, tata. O recompensăm pe Vicky. Și cu ea este diferit față de Kira și Mișa, pentru că ne grăbim. Care să o găsească primul și să o mănânce. Hai, Vicky, să mai găsim vreo câteva. Hai, unde? Ia să vedem. Vicky semnalizează prezența unei noi trufe. Ia să vedem unde e. Unde e? Gata. Ia să vedem dacă a găsit-o. Este, din păcate, este stricată. Uitați, a fost destul de mare. Lasă-o, Vicky. Și ea este stricată, o vom lăsa în pământ aici unde este locul. Lasă-o, Vicky, acolo. Așa. Hai. Caută aici. Caută, Vicky, aici. Caută, Vicky. De fiecare dată vrea ceva recompensă. Ia să vedem aici ce a găsit. Lasă-o. Hai să vedem, Vicky. Așteaptă. Din nou semnalizează prezența unei trufe. Stai cu minte. Ia să vedem dacă o și găsește. Ia, lasă-o. Sigur e pe aici ceva, pentru că nu s-a pe ea degeaba. Ia să vedem. Unde e Vicky? Ia să vedem. Da, se pare că a găsit-o. Ia, lasă. Uitați-o aici. Dar este una destul de mică, cred. Așa că s-ar putea să... Noi o să vedem cât e de mare. Ia. Uitați, este foarte mică. Și nu o voi lua. O voi lăsa aici pentru anul viitor. Asta pe groapa. Asta. Și mergem mai departe. Haide, Vicky! Bravo! Haide, du-te! Destul de sus, nu? De undeva, de acolo, din vârful ăla, am venit. Aici, în zona aceasta, după cum vedeți, terenul este foarte accidentat și trebuie să fiu mult mai atent. Dacă vedeți unde merg eu, și aici deja este o râpă de vreo 15 metri, chiar dacă nu se vede bine pe filmare. Și trebuie să fiu foarte atent când merg, pentru că mă pot accidenta, mai ales că sunt în vârful munților. Și aici ajutorul vine foarte greu. Caută, Vicky. Unde-i, tată? Ia să vedem. Sunt un teren foarte accidentat. Bravo, lasă-o! Lasă-o, Vicky. V-am spus că cu Vicky e mai dificil, care o găsește primul să mănânce. Bravo, tata, lasă! Se pare că a găsit. Să vedem ce a găsit. Da, e o altă specie necomestibilă. Vicky tot îți primești recompensa. Tot va primi ceva de mâncare. Bravo, Vicky. Hai. Și mergem mai departe. Bravo. Suntem pe un teren foarte accidentat. Hai, Vicky. Hai, tata, hai. Hai, tata, hai. Hai, du-te și caută. Du-te, Vicky. Bravo, Vicky. Haide, tata. Vicky este foarte fometoasă, tipic și caracteristic unui labrador. Hai, du-te, tata. Ia să vedem ce am mai găsit și aici. Caută, Vicky. Hai, unde-i, tata? Arată, tata, să văd aici. Hai.
vedem. Stai, așteaptă. Hai, unde-i tata? Lasă. Hai, caută. Ia să vedem. Vedem dacă dă de ea. Caută, Vicky. Unde-i tata? Unde-i Vicky? Caută, Vicky. Caută. Caută, Vicky. Caută, tata. Bravo, tata. Caută, Vicky. Hai, unde-i tata? Așteaptă. Așteaptă. Ia să vedem dacă am găsit-o. Ia, stai, așteaptă. Hai, unde-i tata? Unde-i Vicky? Ia, stai, așteaptă. Ia să vedem. Caută, Vicky. Așteaptă, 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 așteaptă. Hai, unde? Stai, Vicky. Ia. Ia. Caută, Vicky. Caută, Vicky. Bravo, așteaptă. Deci un câine trebuie întotdeauna să fie determinat. Ia să, lasă-o, lasă-o, lasă-o. Gata, ia, ia, hai că am găsit-o, am găsit-o. Lasă-o, Vicky, bravo, Vicky. Recompensăm cățelul și imediat va și trufa. Bravo, Vicky. Deci, vedeți, a plecat de acolo pe miros până aici, a rupt cu dinții un lemn și a găsit o trufă. Uitați unde este. Aici este una frumoasă, este o rădăcină, bineînțeles mâncată de șoarice, dar dacă o curăț va fi destul de bun. Bravo, Vicky. Astupăm la loc groapa unde să facă cățelul, pentru că așa se procedează. Punem la loc raca și bineînțeles recompensăm cățelul. Bravo, tata, haide! Și mergem mai departe. Dragii mei, gata și plimbarea pe ziua de azi. Vreo 15 km prin zăpadă, prin frig. Am găsit ceva energie, am găsit sălbăticiune, ați văzut, l-am găsit și pe Nenea. Toate au fost frumoase, sunt încărcat cu toate energiile pozitive. Mâine mă duc la serviciu bine dispus. Sper că nu v-am plictisit cu acest videoclip, sper că v-a încântat faptul că v-am luat cu mine. Am ales această locație din spatele meu, să vedeți că aici a fost o pădure și foarte important, fiecare dintre noi ar trebui să contribuim la conservarea habitatelor naturale. Am găsit și câteva trufe, bineînțeles că le voi găti cu plăcere, o să fac un videoclip și în acest sens. Acestea fiind spuse, vă urez tot binele din lume și să ne revedem cu bine la următorul videoclip. O zi plăcută vă doresc!